Burrito aniversar la micul dejun, preferatul tău. Și cafea specială de ziua ta. Ți-am pus și niște îndulcitori de afine de care te prefaci că nu-ți place. Și cana curată. Aproape. Wow, mersi mult, nu trebuia să vă deranjați. Chiar trebuia. E timpul să primești sărbătoarea pe care o meriți. Dar mereu mă feriți aniversări frumoase. Lasă actoria, tata. Toți știm că ești ultimul din luna plină de aniversări de azi. Până ajungem la a ta. Nu mai avem cafea, scuze. Stai puțin. E ziua ta. Meriți mult mai mult decât o cafea rapidă. Când l-am văzut pe Aiden cu tatălui, am realizat ce norocoși suntem. De asta, azi e doar despre aprecierea ta. O reapreciere, dacă vrei. Și ai toată ziua să te relaxezi. Dacă nu mă crezi, lui și Bisu te tabără. Chiar mă iubiți. În plus, eu și mama mergem la Mumel și Gustări ca să ne ocupăm de cele necesare și să punem un semn că magazinul e închis azi. Așa poți să stai și să nu faci nimic. Canapeaua e foarte bună în perioada asta. Și să nu-ți faci griji cu cina, ne-am ocupat deja. Burger în chiflă, ca de obicei? Tată, nu înțelegi. Mama și Ethan au plănuit ceva mult mai mare. Nu? Sigur, da! Facem o mare cină surpriză care sigur nu are burger în chiflă. Da, dar e o surpriză uriașă pentru toți. Și fiindcă relaxarea e mai amuzantă când alții muncesc, fetele își prezintă cadoul. Roata maniana! Toate lucrurile pe care spui că le vei face mâine. Tot ce ai evitat, cele mai rele. Învârte-o și orice va pica, va deveni coșmarul nostru. La mulți ani! Hei, Harold, cred că îți trebuie un raportor nou. Astea parcă au dimensiuni diferite. O, serios? Greșeala mea. Nu e o greșeală. Le-am făcut intenționat mai subțiri pe cele mai grele, ca probabilitatea să pice pe cele mai urâte sarcini să fie mai mică. Nu degeaba am făcut cursul de statistică. Curățare, pânze de păianjen din spațiu îngust. Să prindeți șoarecele din cutia de scrisori? Cu care să țin? Hai cu înlocuirea bateriilor la alarmă! Curățare, garaj? Data viitoare că trebuie măsului ceva, lasă pe mine. Corect. Hei, hei, hei!